cred că în spatele întrebării e cum să fac să-mi îndeplinească, cum trebuie să mă rog să-mi îndeplinească Dumnezeu rugăciunile. De fapt și de drept, întrebarea asta are în spate o anumită perspectivă despre cine este Dumnezeu. Întotdeauna cred că întotdeauna avem o imagine proprie despre Dumnezeu care trebuie analizată critic, trebuie pusă la îndoială, trebuie întrebată, chestionată. Dom'le, este acesta Dumnezeul în care cred? Este Dumnezeul cel adevărat? Sau e doar o impresie greșită, un soi de chip al lui Dumnezeu fals? Unul din chipurile false ale unui Dumnezeu fals e acesta, că Dumnezeu e acolo o forță, o nu foarte definită, care stă să-mi îndeplinească mie cine știe ce dorințe. Mântuitorul Hristos ne învață în Evanghelia după Sfântul Matei, ne învață cum să ne rugăm. Ne învață rugăciunea Tatăl nostru, care are un conținut extraordinar de viață și analizează critic, practic, dorințele. Problema nu este dacă sau nu răspunde Dumnezeu, ci care ne sunt dorințele și ce fel de dorințe avem și mai ales ce fel de relație avem cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu, da, este un părinte iubitor, așa ne-l descoperă Mântuitorul Hristos în Evanghelie. Părinte, tată iubitor, cel care are grijă de noi, care nu știe ce să ne facă, să ne mai facă, să ne convingă de iubirea Lui. Iar noi continuăm să avem o părere greșită despre El. Nu am o formulă magică despre cum să ne rugăm ca să ne răspundă Dumnezeu să ne împlinească dorințele. Dar cred că dacă avem o analiză critică cu privire la dorințele proprii în raport cu voia lui Dumnezeu, există multă clarificare. Acum, dacă începem să ne rugăm și îi cerem lui Dumnezeu ceva anume, e bine că am început să ne rugăm, pentru că El abia așteaptă să ne răspundă în felul Lui, să ne răspundă la dorințe, la cererile noastre de a ni se împlini o anumită dorință. Problema nu este dacă ne răspunde sau nu, sau de ce ne răspunde câteodată nu. Întotdeauna răspunde și întotdeauna răspunde după măsura credinței. Dar atenție, dorința noastră legitimă, bună, nu ar trebui să fie pentru lucruri, ci pentru relația cu El. Pentru că asta este ceea ce El așteaptă de la noi. Și dacă Mântuitorul Hristos zice, căutați mai întâi împărăția cerurilor și toate celelalte vi se vor adăuga vouă, înseamnă că e mai importantă relația cu El decât lucrurile pe care le-am primit de la El. Mai mult, criteriul după care, principal după care Dumnezeu răspunde rugăminților noastre, este credința. Întotdeauna Mântuitorul Hristos întreabă pe cei cu care se întâlnește, ce vrei să fac? Crezi tu că pot eu să fac aceasta? Crezi tu, ai credință, mergi femeie, credința ta te-a mântuit. Credința este un criteriu de selecție. Crezi tu? În Matei 17 ni se spune foarte clar, dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, vei zice muntelui acestuia, mută-te și se mută în mare. Ei, credința asta cât un grăunte de muștar, care este permanent o ambivalență, am și nu am credință, cred, Doamne, ajută-ne credinței mele, este cheia răspunsului lui Dumnezeu la rugăciunile noastre. Pe curând, prieteni!